Bun, haideți să testăm reflectorul ăsta să vedem dacă funcționează. Dacă nu funcționează, poate îl reparăm. O să bag direct firele în priză. Urați în succes. Ia să vedem. Nu funcționează. A dat să se aprinde ceva, dar văd că nu funcționează. Așa că trebuie să-l desfacem și să vedem dacă are vreun LED negru ca să-i facem un bypass. O să vă arăt. Am încălzit puțin cu uscătură de păr toată suprafața acestui reflector și acum încercăm să intrăm, încercăm să dăm pur și simplu la o parte gemulețul acesta. Trageți ușor de el, nu trageți tare, fiindcă e posibil să se crape. Voi s-ar putea să aveți pe spatele reflectorului niște șuruburi sau chiar în față. Dar eu nu am așa ceva la asta, așa că va trebui să dau geamul jos. Dar dacă se sparge nu-mi pare rău, că oricum am dat doar 15 lei pe el și nu e nicio problemă. Da, se pare că n-am putut să-l desfac pentru că e foarte lipit geamul ăsta de carcasă, așa că a trebuit să rup o bucată din el. Oricum nu mă deranjează să fie aici puțin ciobit, că nu fac parada modei cu el. Acum sper doar să... Gata, am putut să dau afară geamul. Bun, asta e geamul. Da, avea un silicon negru. Îl dăm deoparte. În protecția asta la o parte și ne uităm pe aici. Se pare că acest LED SMD, nu știu dacă se vede pe cameră, asta din colț de tot, să mă pun și lumină, are un punct negru mic pe el. Și pentru că are punctul ăla, nu mai face circuitul complet, curentul, și de asta nici nu funcționează. Văd că firele sunt lipite bine, așa că o să iau puțin fludor și aparatul de lipit ca să eliminăm acest... Prima dată stați așa, să le eliminăm direct. Așa se elimină cu ceva ascuțit. Am folosit asta. Și acum trebuie doar să lipim astea două contacte și îl testăm imediat. Ei bine, haideți să lipim, de fapt să acoperim cu fludul aici unde am dat jos SMD-ul. Folosim puțină pastă. Luăm puțin fludor. Doar pe vârful LED conului sau pistolului de lipit, ce folosiți voi. Și ne asigurăm că e încins bine și că face legătura de la stânga la dreapta. Bun. Hai să-l testăm. Am ajuns iar aici la locul de testare. Asta e uscătorul pe care l-am folosit când am încălzit geamul acela. Hai să-l băgăm în priză să vedem. Opa! Funcționează. Voi probabil o să-l vedeți făcând flickerind, pentru că filmez în 60 de frame-uri pe secundă. Dar se pare că funcționează, totul este în regulă. Acum nu rămâne de făcut decât să punem geamul înapoi și să-l sigilăm. Bun, ca să lipim înapoi geamul, e simplu. Curățați cu un cutter bine rezidurile rămase după ce ați îndepărtat geamul. Mai e puțin silicon de la negru vechi pe aici.
Bun, și acum și de pe geam trebuie îndepărtat cu un cutter, trebuie să faceți asta, sau o perie de sârmă, ce aveți la îndemână, sau chiar un burete din ăla de sârmă. După ce am curățat bine de reziduri de silicon vechi carcasa și geamul, o să venim cu puțin alcool etilic, izopropilic, scuze, izopropilic, să degresăm bine pe aici marginile și bineînțeles geamul pe interior. În ocazia asta îl și ștergem pe interior. Bun. Și ceea ce fac eu, folosesc un silicon T7000. E pentru ecrane de telefon mobil. Are și un vârf așa care mă ajută. Este un silicon negru puternic pentru ecrane de telefon mobil, cum v-am spus. Aplic o dungă continuă pe margine, destul de groasă, că nu mă lăcomesc, nu mă zgârcesc, scuze. Nu trebuie să fie perfectă, trebuie doar să fie continuă. Inclusiv aici pe marginea asta o să pun unde am rupt porțiunea asta de carcasă. Bun. Și o să pun și puțin pe aici, pe marginea de la geam, ca să se poată să facă bine legătura unul cu altul, să nu existe goluri. Bun. Lăsăm deoparte un minut. Hai să-l punem. Pur și simplu îi dăm drumul aici. Stai că am uitat ceva. Era să uit, vezi? Eu concentrat să pun alea cât mai bine. Era să uit chestia aia. Cum e, probabil că e așa. Exact așa e. Punem pe poziție, îi dăm drumul. Nu ne-am murdărit. Apăsăm ușor. O să pun o greutate aici. El după 2 ore se întărește destul de bine. Se întărește foarte bine după 24 de ore. Deci o să pun ceva greutate pe geamul ăsta, să stea așa, să fie sigilat, să nu intre apă în el și totul e în regulă. Deci, să recapitulăm. Am luat fiecare reflector cu 15 lei, am luat încălzitorul acela pe gaz cu 70 de lei, furtunul pentru el cu 15 lei, dacă nu mă înșel, sau 20. Vă mulțumesc frumos că v-ați uitat. Sper că v-am ajutat cu reparația asta, pentru că poate mulți aveți reflectoare de-astea și nu știți cum să le reparați, e foarte simplu. Ne vedem la următorul video, dați un like, un subscribe, vă mulțumesc frumos!